ziua, sunt Diana Mitar, redactor la Știri pentru Copii, iar astăzi îl am alături de mine pe domnul Aron Adrian, de meserie anticar. El ne va spune mai multe despre ce presupune această meserie și cum puteți ajunge un astfel de anticar. Bună ziua! Bună ziua! Spuneți-mi în primul rând ce înseamnă pe înțelesul copiilor să fie anticar. Anticar înseamnă să te ocupi cu evaluarea și valorificarea unor obiecte care sunt de valoare, însă datorită trecerii timpului, poate că valoarea lor a fost pierdută, uitată și un anticar îi redă această valoare prin faptul că un obiect poate fi mai rar, poate fi o calitate deosebită, să-i redescopere calitățile, să-i redescopere valoarea avută cu 100 de ani înainte, de exemplu. Sunt obiecte de colecție, sunt obiecte decorative din argint, din aur, obiecte lucrate în tehnici speciale, cum ar fi cloisonné, cum ar fi tehnica emailului, lucruri care poate că la un moment dat nu au mai fost așa apreciate sau s-au uitat de ele, însă pentru că ele inițial au fost de mare valoare, acum își redobândesc valoarea prin faptul că anticarul se ocupă de ele. Ce are de făcut cineva pentru a deveni anticar? De ce studii sau cunoștințe este nevoie? În primul rând, este nevoie de multă pasiune. Pasiunea de a culege, de a le păstra, de a cerceta despre ele și pasiunea de a împărtăși cu prietenii, cu alți colecționari, de a crea o legătură care este, aș putea spune, chiar internațională, chiar globală, cu anticari, cu dealeri, cu colecționari din întreaga lume. Ca studii este nevoie de școală anume sau... Școala se câștigă prin experiență, în primul rând. Bineînțeles că este nevoie și de școală de pregătire în domeniu, fie în domeniul economic, fie în domeniul artistic, dar de obicei se naște din pasiune, care poate să apară și la doctori, la oameni de afaceri, la profesori. Aceste pasiuni se nasc colateral cu meseria pe care o ai și din pasiunea pentru aceste obiecte de colecție sau decorative se poate naște această meserie de anticar. Ce v-ați dorit să vă faceți când erați mic? Eu colecționez de la 10 ani, să zicem, poate și mai de mult, cu sprijinul părinților și a bunicilor. A început această pasiune care treptat, având exemplul lor, s-a născut ca o pasiune. Apoi am făcut studii de științe economice, dar pasiunea a fost mai puternică și am preferat, după terminarea facultății, să fac această activitate pe cont propriu, în care ești liber să cercetezi, să trăiești într-o lume deosebită, într-o lume de artă, artistică, și în care să-ți transformi, de fapt, viața prin această meserie. Există acest termen de arta de a trăi. Tocmai a fi anticar înseamnă să trăiești într-o lume specială, deosebită, atât prin faptul că ești înconjurat de lucruri deosebite, dar și cunoști oameni deosebiți. După aceea am continuat și studii de artă, care mi-au dezvoltat punctul de vedere, dar permanent, zilnic, ca să spun mai clar, cel puțin 2-3 ore studiez și acum, cu mare plăcere. Studiez școlile de artă, studiez atelierele despre obiecte de artă, studiez despre licitații,
galerii, muzee și așa mai departe. Deci e un mod de a trăi, realizându-ți pasiunea, hobby-ul și îți dă mari satisfacții. Deși mare parte din răspunsul următoarei întrebări mi l-ați dat, vă întreb totuși, de ce ați ales această meserie și de cât timp o practicați? O practic de 40 de ani, efectiv ca o meserie, ca o galerie, am deschis cu 30 de ani în urmă, deci galeria a fost deschisă în mod oficial cu 30 de ani în urmă, dar e venită în urma unei experiențe pe care am dobândit-o de mic în mijlocul familiei. Considerați că această meserie poate fi una de familie, din tată în fiu? Absolut. Această pasiune se poate naște cunoscând sau începând prin a colecționa. Dacă colecționezi, eu știu, filatelie, numismatică, deci de la timbre, monezi, obiecte decorative din argint, din metal, lucrate de anumite firme. Deci începând să colecționezi cărți, eu știu, obiecte deosebite. Important e să nu strângi orice, trebuie să treci prin filtru unor standarde și calități. În momentul în care începi să colecționezi, începi să cunoști alți colecționari și începi să te împrietenezi, să ai o relație de studiu profesională cu ei și în aceste condiții se poate ca în timp, în funcție de ce dorești tu să faci, să devină o meserie. Deci transform pasiunea în meserie. Cum ajung piesele în anticariat? Le cunoașteți povestea fiecăruia în parte? Da, sigur că da. Fiecare obiect provine dintr-o colecție, de la colecționari, din familiile unor colecționari. Fiecare obiect în sine își are istoria lui. Noi nu luăm orice fel de obiecte în galeria noastră, ci luăm numai obiecte deosebite, putem spune aproape unicate, majoritatea unicate. Care e cea mai specială piesă din anticariatul dumneavoastră și de ce? Mi-e greu să spun. La ora actuală sunt multe piese deosebite, de la servici de tacâmuri de 120 de ani, să zicem, până la picturi celebre, de exemplu, picturi de secol XIX, dacă vorbim de artă veche, secol XIX, secol XVIII, pictori austrieci, germani, în general lucruri care s-au găsit în zonă, dar revenind și la artă contemporană, avem și un sector de artă contemporană, fiind tot obiecte de colecție, avem piliuță, avem pictori bănățeni renumiți, avem pictori români, pictori austrieci. Sunt multe obiecte deosebite, de la olivieră franceză de argint din secolul XIX, olivieră însemnând obiect pentru ulei și oțet, care se folosește la marile mese, când se dau mese cu prietenii, poți să te afișezi ca având obiecte deosebite, tacâmuri din argint, obiecte. Deci argintul este foarte la modă și la noi, în țară și internațional. De asemenea, avem bijuterii cu pietre prețioase, bijuterii cu safire, diamante, smaralde, bijuterii deosebite din aur alb sau aur galben sau aur roz. Avem multe obiecte. N-aș putea spune unul anume că acesta este cel mai deosebit. Avem și sculptură de artă contemporană. De exemplu, avem o lucrare
de-a lui Ștefan Kelemen, un mare sculptor timișorean, care a lucrat în bronz, foarte frumoase obiecte. Avem de la sculptorul Tași Iosef, iarăși obiecte de bronz frumoase. Sunt și obiecte vechi, cum ar fi un ceas chinezesc din secolul XIX, pentru șemineu. Sunt multe obiecte deosebite. Cum se desfășoară o licitație? Licitațiile sunt o formă de vânzare în care se face un catalog în general sau mai nou pe internet, se fac poze la obiectele care sunt oferite spre vânzare și există un licitator care se numește aucționator sau el cel care dă cu ciocanul. Acesta oferă în ordinea fotografiilor sau catalogului piesele spre vânzare. El trebuie să strige de 3 ori prețul oferit și se adjudecă la prima bătaie de ciocan. Sunt niște reguli și scrise, dar și nescrise. Este o activitate foarte complexă. Oricine poate participa la aceste licitații, dar recomand ca înainte de a participa la licitații să se citească condițiile de licitație și de asemenea să se știe că orice atingere sau oferte pe care o faci trebuie să o respecti. Deci dacă ai oferit pentru un obiect o anumită sumă, bineînțeles că ești obligat să o plătești. După aceea urmează anumite taxe, comisioane, care se adaugă la prețul de adjudecare și dacă ai noroc, poți să reușești să cumperi mai ieftin sau mai scump. Important este să știi tu cam cât merită piesa respectivă, în primul rând, și cam cât ești dispus să dai pe ea. În primul rând, ca să participi la licitație, trebuie să ai o pregătire sau mai există formula să ai consilier, cum suntem și noi. Noi consiliem cu plăcere pe oricine vrea să participe la licitații de obiecte de artă naționale, internaționale. Deci nu este complicat dacă ai un consilier. Atunci riscul de a pierde bani este minimizat, să zicem. Am înțeles. Deci poți să ai șansa să cumperi obiecte care sigur că deja în momentul când le cumpăra să aibă o valoare mai mare și în timp să-și păstreze valoarea, chiar să urce valoarea lor. Cum în încheiere, ce sfaturi le dați copiilor care vor să urmeze această meserie? Sfatul meu este să-și urmeze pasiunea. Fiecare are pasiunea lui. Unii au pasiunea fotbal, unii au pasiunea medicină, eu știu, unii au pasiunea de a cunoaște istoria. Pot să recunosc că, în primul rând, ca să faci meseria de anticar, indiferent că ești, eu știu, inginer, medic, om de afaceri, trebuie, cred că, să fii pasionat de istorie și de obiectele vechi. Pentru că în meseria noastră de anticar ajungi să cunoști și să ai obiecte de poate și de 400-500 de ani vechime, atunci trebuie să le știi exact, să le încadrezi în ce curent, în ce perioadă, știi în funcție de asta cât este de interesant, cât de mult corespunde stilul obiectului cu perioada respectivă sau atelierul respectiv. Sunt foarte multe lucruri și de aceea e bine să ai noțiuni foarte solide de istorie. Deci, prin a începe cui îi place istoria, cred că e deja un pas frumos pentru a deveni colecționar și apoi poate anticar. Am înțeles. Mulțumesc frumos pentru toate informațiile
Mulțumesc și eu. Cam asta a fost. Pentru o altă meserie vă așteptăm și săptămâna viitoare, atât pe canalul de YouTube, cât și pe site-ul nostru știripentrocopii.com.